Salut! Ești pe Diaspora Aur TV. Eu sunt Dorel. Subscribe-te pe canalul ăsta dacă nu te-ai subscris și dă-i la clopoțel ca să nu-ți pierzi niciun video. Video ăsta îl fac pentru că multă întrebare, mai ales pe canalele lui ProTV, că cine sunt votanții Aur. Votanții Aur suntem diaspora, suntem tineri ca mine de 30 de ani, care n-am văzut nicio schimbare în România, care suntem membri în partid. Când am fost și am votat, am văzut foarte multă lume tânără. Și femei și bărbați aveau și doi copii, dacă aveau, veneau cu câte doi copii la votat, îi țineau în brațe și votau cu copiii. Pentru că noi ne-am săturat eu, de exemplu, de 10 ani, de exemplu, de Spania, m-am săturat să nu văd nicio mișcare în România, nicio prosperitate, nu prosperă oamenii în România. Și atunci m-am decis ca să votez cu Aur și să fiu membru. E multă minciună, se manipulează foarte mult oamenii, că vezi, Doamne, că sunt din PSD, că sunt ruși, că sunt legionari, că cine sunt, nu contează ce spun oamenii ăștia. Dacă n-ai votat, nu contezi. Înțelegi ce vreau să spun? Tu trebuie să votezi. Eu n-am votat până n-am descoperit pe Aur. 30 de ani de zile nu am votat. Când am descoperit Aur, acum un an de zile, l-au urmărit pe George Simion și mi-am dat seama că omul ăsta vorbește cu gura mare și asta nu-i pe placul comuniștilor, securiștilor care manipulează România. Ăștia care se plimbă de la un partid la altul. Și m-am decis, după ce am votat și după ce am văzut că este foarte mare manipulare în internet, m-am decis să deschid canalul ăsta ca să vadă toată lumea și să le țin la curent cu toate noutățile care se întâmplă în Parlamentul României și cu Partidul Aur. Sunt independent, sunt membru de partid Aur activ. Te invit să-ți completezi formularul de adeziune ca și tu să fii membru sau măcar să ții Partidul Aur. Poți să fii membru plătind o taxă sau neplătind o taxă. Taxa poate să fie în diaspora de 10 euro, dar eu, de exemplu, când m-am oferit să o plătesc, nu au acceptat-o băieții, așa că nu pot să vorbesc prostii, e minciună cu donațiile, cu prostiile, cu banii, numai minciuni. Nu te lăsa manipulat și înscrie-te Partidul Aur. În 24 de ore mai mult de 15.000 de persoane s-au înscris, așa că asta înseamnă că românului îi place diaspora. Am mai dat o lecție. După ce ne-am dat seama în august de anul trecut, că ne-au manipulat ăștia pe noi ca să intre la europarlamentare, PNL-ul, cu Rareș Bogdan și cu Mălin Boș și toți mincinoșii ăștia ne-au manipulat. Diaspora și-a dat seama de potențialul care îl are și a votat cu Aur. Foarte multe persoane au votat cu Aur. Te invit să te subscribi pe canalul meu, dă-mi și mie un like, că mă ajut foarte mult. Ne vedem în episodul următor, când o să vorbim despre hoție. Eu, acum că sunt în prenatal, merg la școala de șofer, după cum vezi, scot carnetul de camion pentru că vreau să progresez, pentru că de 10 ani de zile în țară nu s-a făcut nimic, așa că eu progresez aici, costă bani să faci școala de șofer în Spania, dar ce contează, atât cât locuim aici. Am votat cu Aur pentru că eu vreau fetei mele, care are doar 2 luni de zile, să meargă mai bine, pentru că eu nu o să mă întorc în țară, și mult probabil să nu mă întorc în țară, să ajut partidul de aici de afară, dar tu care ești în țară sau tu care ești în Italia, pe afară, în Italia foarte mulți români sunt. Românilor, vă mulțumesc foarte mult că ați dat like la videourile mele. Urmărește-mă în canalul meu Diaspora Aur TV și o să te țin la curent cu foarte lucruri multe și foarte lucruri pozitive pe care le face Aur în Parlament. Încă nu ne-am așezat, pentru că încă se pun de acord cine o să fie premier, cine o să fie mincinoși ăștia, dar noi o să ne facem treaba. Chiar acum m-am uitat, vine un băiat român, o să vorbesc puțin cu el despre politică, să vedem. În canalul ăsta o să intervistez foarte multe persoane, votanți și nevotanți de Aur, să vedem ce părere au ei despre politica actuală, pentru că multă lume nu cunoaște cum funcționează politica și dă vina numai pe un partid. Dar sunt oameni care se mișcă de la partid la altul și care, din independență, ajung să fie președinții ai României și cercetați de trafic de carne vie. Așa că, mare grijă, omule, cum votezi. Mulțumesc foarte mult la toți votanții Aur. Sunteți minunați. Oameni frumoși, sunteți minunați.